să știi, la teatru e încă multă mai dansuri, chestii, e foarte greu teatru, la teatru e foarte, dacă chiar e spectacol greu, fără glume. Ai ține că se pune tata cravata, nu, după ce pleacă Gabi, pune tata cravata, tata să fie cu să fie. După care soția dumneavoastră, sau mă rog, mama viitorul dumneavoastră copil a simțit un puseu mistic. Și am simțit. Viața întreaga fi împins, nu trebuie deprins. Sunt foarte fericit că s-au vândut atâtea bilete și chiar sunt un șoc pentru că toată lumea ne-a spus că ne-a amenințat de fapt că nu o să se vândă nimic, că nu mai cumpără lumea bilete la teatru online, că lumea e plictisită de online și că au fost atâtea spectacole gratis dar noutatea constă în faptul că aceste spectacole pe care le facem noi nu sunt înregistrate, sunt chiar live, noi suntem chiar pe scenă, suntem chiar în teatru, chiar în momentul vizionării acasă. Montajul se întâmplă aici, se întâmplă live și el, adică oamenii nu au nimic pregătit de acasă decât repetițiile pe care le-am făcut. Deci bașca că am adăugat această mică noutate, faptul că ne plimbăm un pic prin cabine înainte de spectacol, vedem actorii cum sunt ei, ce fac înainte, ceea ce într-un teatru nu poți să faci, adică în mod normal când ne întâlneam fizic nu puteai să faci așa ceva. Deci sunt șocat că s-au vândut 3300, dar sau 3000 și de bilete, habar n-am cât vor fi, dar sunt și foarte fericit și foarte încântat și înseamnă că mai avem o șansă. Primul spectacol după 10 luni de pauză e o gură de oxigen. Și e fabulos că ne urmărește aproape o sală polivalentă, pe jumătate. O să nasc. Vă mulțumim frumos pentru numărul extraordinar de mare de bilete vândute. Mulțumim frumos că ne încurajați chestia asta și sperăm să vă facem fericiți pentru următoarele 2 ore. Cred că ne e dor tuturor de teatru. Și mi se pare că avem acest privilegiu acum, suntem privilegiați să jucăm. Majoritatea colegilor n-au mai jucat aproape un an, nici noi, unii dintre noi, și atunci mie personal mi se pare că am un noroc imens că pot să joc acum. Mi-a fost foarte dor de emoțiile astea, sunt emoții puțin diferite pentru că condițiile sunt puțin diferite, dar mi-a fost foarte, foarte dor. Parcă totul e o experiență nouă, machiatul e o experiență nouă, costumatul e o experiență nouă, parcă nu mai știm cum să le mai punem. Suntem foarte emoționați și suntem foarte încântați de privilegiul de a putea face asta acum și vă mulțumim din suflet. E foarte ciudat să mă aflu în teatru după 11 sau 12 luni în care n-am mai urcat pur și simplu în cabină, n-am mai simțit mirosul de aici, n-am mai stat cu colegii în același spațiu mic și chiar Marius zicea acum când urca pe scări că n-am mai urcat scările unui teatru de nu știu cât timp. Și evident că avem emoții, n-am jucat niciodată live în fața 3000 de telespectatori, putem numi acum. Și e un soi de... suntem la arenele romane, ca să zic așa, și așteptăm impresii. Și în cazul în care v-a plăcut, să știți că vor urma și alte spectacole, alte reprezentații, cel puțin cât va mai dura situația asta incertă, pandemic vorbind, noi vom încerca să suplinim această lipsă a culturii în teatru și să aducem teatru acasă, cu o echipă extraordinară de profesioniști care face un live streaming perfect pentru niște condiții optime de a vedea un spectacol acasă. Eu am avut norocul vara asta să joc, spre deosebire de alții colegi de-ai mei, vreo 7 sau 8 spectacole, dar asta e primul perete pe anul ăsta și la fel ca ceilalți colegi am niște emoții incredibil de mari. Și așteptăm să vedem care o să fie reacțiile spectacolului online. Cam atât. Păi, ce să spun, sunt foarte fericită și emoționată că în seara asta avem spectacol. Eu n-am mai fost pe scenă, cred că din septembrie, de când s-a încercat redeschiderea teatrelor, ulterior și închiderea în același timp. Am avut o perioadă foarte scurtă în care am mai jucat 2 spectacole. Dar acum e într-adevăr emoționant pentru că știu că s-au vândut foarte multe bilete online și
chiar e un sentiment plăcut. Cred că nu am fost niciodată, n-am jucat niciodată pentru atât de mulți oameni, nu știm cum e. Din păcate, probabil că o să ne lipsească reacțiile publicului din sală, dar sunt convinsă că va funcționa și această variantă de spectacol și că oamenii se vor bucura și probabil vor fi mult mai în confort decât alte dăți, pentru că sunt la ei acasă, pot să și bea ceva și să se uite și așa mai departe. Deci cred că va fi un spectacol foarte frumos și pentru ei, dar și pentru noi. Și mă înțelegi? Dimineață, când m-am sculat, m-am conectat cu planeta. Sunt deja... Și ce zicea planeta? Măi, am transmis și am primit energie și acum aștept după spectacol feedback-ul. Nu am avut așa emoții niciodată. Să mă vadă 3000 de oameni din fotoliu, unde este foarte ușor să Premieră absolută. Premieră absolută. Deci am crezut că... Am început anul în forță. Bă, dacă am apucat și metroul din drumul taberei, pentru mine universul s-a deschis, chakra este, cum să spun, într-o situație foarte... Ce? Și aici mă cenzurezi? Nu, eu nu te ascult. Păi ce mă Dar cenzurești când aici? am cenzurat eu pe tine, Adriana? Tot timpul și în son. Mi-e frică să nu greșesc, că mă ceartă asta, Lia Bugnar. Haide, punem poporul ăsta în cap, Adriana. Dar nu poporul, planeta. Punem ce, toată lumea oamenii crede în că cap. faptul că ești blondă și silfidă, asta înseamnă că ești bună? Și că ești un om uman? Ești umană? Nu ești umană. Este cumplit. Și presiunea este foarte mare să mă vadă colegul meu din Argentina, Amore, da, să mă vadă Achis, prietenul meu din Grecia, să mă vadă din America. Și soțul mă vede a cumpărat bilet. Păi și de ce te văd, Adriana? Că am fost eu dictatoare. Da, păi dar eu sunt pentru dictatură. Mie mi-e frică că stau și nepoții. Nu știu cum să spun că n-au voie. Că n-au voie.